Dumnezeu nu e o chestie religioasă. E o realitate cosmică. În celulă există mitocondria. Ea este cea care dă energie celulei. Dar dacă celula nu este folosită, nu o folosești. Nu-ți folosești mușchii, îi pierzi. Nu-ți folosești creierul, îl pierzi. Mitocondria trage de lizozom, care se sparge și enzimele de lizare distrug celula și mai distrug și celelalte celule în preajmă. Și începe degradarea. Noi nu murim. Dacă am pornit la drum, ne reluăm drumul de unde am lăsat, ca structuri de memorie care s-au acumulat în timp și de unde am lăsat, de acolo pornim mai departe. Lumina este o frecvență, are o frecvență. Tu când asculți la radio un concert, el este pus pe o frecvență. Frecvența respectivă îți permite să transmiți informația care e concertul. Ok? Din cauza asta, fotonul ăla captiv e purtător de informație mai departe și informație cosmică. Se poate duce peste tot. Destinația este armonia. Dragii mei prieteni, bine v-am găsit. Astăzi vreau să facem împreună cu domnul Florian Colceagă o imersiune în această lume de necontestat a faptului că Dumnezeu există. Chiar dacă pentru foarte mulți oameni pare o teorie, o credință, o valoare, un punct de vedere religios, domnul Florian Colceagă, care și-a desăvârșit multe dintre științe în multe locuri ale lumii și cu foarte mulți oameni, a luat copii, tineri, le-a deblocat mințile, le-a insuflat purul impuls pentru adevăr, pentru căutare, pentru spiritualitate și a demonstrat în mai multe cadre științifice în vasta lui lucrare pe care o găsiți pe hkrdi.org, site pe care o să-l pun și în comentul și în descrierea acestui film, un institut care se ocupă cu cercetarea și dezvoltarea ființei umane, cât și păturii sociale, pentru că în ultimii săi 30-40 de ani a vrut să fie de folos acestei sfinte planete și să caute să-și depună tot efortul ca și o albinuță care aleargă într-una și nu se oprește niciodată din muncă. Am zis astăzi să luăm din această cercetare a domnului Florian Colceag și să punem pentru domniile voastre ceea ce înseamnă demonstrația incontestabilă și științifică a valorii, a perpetuării undei divine aici în plan material, în plan eteric, pentru noi, întru noi și din noi. Și să luăm aceste valori și aceste demonstrații și să le punem pe înțelesul fiecăruia și să vedem cum reușim să ne apropiem de o înțelegere pentru mințile noastre, pentru sufletele noastre, că Dumnezeu se află în continuitate cu ființa noastră moment de moment și să nu-i mai incontestăm valoarea că atunci când avem un necaz, o problemă, un conflict, El de fapt ne lasă sau se îndepărtează de noi și după aia cerem prin rugăciune: Doamne, dă-ne, Doamne, fă-ne, Doamne, mântuiește-ne și desăvârșește-ne. Și de ce nu putem să trăim mai des cu El înăuntru și de ce nu putem să facem apropierea aceasta, legătura, conexiunea, podul cu lumea celestă întru totul în noi înșine, încât să avem această dimensiune la un click, un moment, un gând distanță de Marele Dumnezeu. Ei bine, domnul Florian Colceag, vă mulțumesc foarte mult că v-ați făcut timp să ne ajutați să înțelegem mai mult din această demonstrație științifică pe care ați spus-o aici și să ne ghidați, să ne instruiți cum putem să ajungem prin modelarea pe care ați făcut-o prin fractale algebrici și nu doar prin înțelegerea omului pe care o putem împărți altora, că această demonstrație științifică și incontestabilă a lui Dumnezeu este în plan material, oferită, dăruită și permanentizată întru totul și noi uneori comutăm pe altă undă și nu-l mai simțim. Cum să facem să comutăm la loc unda și să ne reglăm pe vibrația cosmică, simțindu-l, trăindu-l, primindu-l, perceptându-l
și trăindu-l cu totul. Da, pentru mine e simplu. Pentru alții nu mai e simplu. Dar vă dau o indicație. Căutați pe YouTube Fine Tuning. Fine Tuning e un filmuleț micuț care ne arată cât de delicat este universul ăsta ca existență. Dacă sunt niște numere colosale, 10 la 10 la 10 și așa mai departe, ca să se întâmple ceva. Deci, Dumnezeu a creat universul. El este creatorul. Dacă ar fi un pic mai altfel, mai într-o parte sau mai în altă parte, universul ăsta n-ar putea să existe. Filmul vă spune mai multe decât vă pot spune eu și e păcat să nu-l vedeți. Fine Tuning. Ați cercetat foarte mult lucrările lui Peter Garaiev și ați văzut că, de fapt, el lua dintr-o fotografie a unui om care avea sănătate și ulterior, când omul avea o disfuncție, el putea să preia din modelarea acelei fotografii o anume zonă acum bolnavă a unui pacient și să o modeleze prin celule STEM. Da, eu chiar folosesc tehnologia lui Garaiev, m-am întâlnit cu el. Înainte să moară. Da, înainte să moară, el trebuia să ia premiul Nobel, dar a murit între timp. Și am cercetat lucrările lui. El n-a apucat să cerceteze lucrările mele, dar ne-am înțeles ca frații, imediat. Pentru că eram pe aceeași undă. Iar acum am un aparat care pleacă pe vibrațiile lui Garaiev, cu care îmi repart genunchiul. Și a început să mi se refacă condilul care fusese tăiat de Chirurg. Și am reușit să merg acum cu tine de la mașină până la studio destul de bine. Am dreptate? Corect. Bun. Fac în fiecare dimineață câte o plimbare la pădure cu soția de o oră și pot să merg. Deci avea dreptate Garaiev. Dar aici, cum să zic eu, e tot o urmă de tip fine-tuning. O ajustare. E o ajustare. Noi trăim acum într-un context extraordinar de complex, în care, din neștiință, neatenție, neputință, frică și alte multe fenomene, noi nu suntem conștienți de ce se întâmplă. Nu suntem conștienți și avem foarte multe probleme care sunt emergente în fiecare clipă. Ca oameni sau societate? Ca oameni, ca societate, ca natură. Natura este într-adevăr Se autoreglează? Da, regulabilă. Dau două exemple. Un exemplu a fost explozia de la Cernobâl. În 86. Când a fost acea explozie de la Cernobâl, din cauza radiațiilor care au fost uriașe, n-a mai rămas nimic viu. Viața și-a recăpătat funcțiile între timp. Acum nu mai sunt acele radiații la fel de intense sau s-au adaptat ființele, pentru că acum, în pădurile care sunt verzi, găsești animale la Cernobâl, în Ucraina, găsești păsări, găsești toate ființele cu putință, nu mai sunt oameni, sunt clădirile goale. Au crescut arbori în ele. Au crescut arbori în clădiri și mari, că au trecut timp de atunci. Un al doilea exemplu a fost dat tot de război. Între granițele a două țări există un teritoriu gol. Animalele care erau periclitate de război
s-au refugiat între acele granițe. În afară au fost bombardamente, au fost o sută de nenorociri. Animalele au trecut pe sub garduri, s-au descurcat, au intrat acolo. S-a refăcut un ecosistem funcțional, cu tot. De la muște, fruturi, păsări, animale, reptile, foarte funcțional, dar a rămas între granițe, nu s-a putut deplasa de acolo. Natura își revine. Numai să știm să respectăm granițele. Și există un dirijor și există un concert. Cineva orchestrează această mișcare și dumneavoastră ați pus-o într-o modelare pe care oamenii să o priceapă și să o folosească. Pentru ce? Și când? Și cum? Acum, la ce lucrez acum, e foarte complex, pentru că, bine, eu lucrez cu lucruri complexe tot timpul. În științele complexității. Fac parte și fractale algebrii și tot acolo. Științele complexității. Pot găsi soluția punctuală pentru o problemă, nu pentru toate problemele încă. Am evaluat azi noapte pe la 1 noaptea câte pattern-uri trebuie luate, câte combinații făcute ca să pot acoperi totul și mi-au ieșit că plecând de la genomul Universului, care e făcut ca funcționalitate mai de mult și cred că poate fi găsit pe site, plecând de la genomul Universului, mi-au ieșit cam 8 milioane și ceva și 100 de mii, 1 milioane, 100 de mii, 30 sau 300, da, de combinații de pattern-uri care se scriu în tabele, fiecare tabel explicând exact și precis un tip de funcționalități. În societate sau în om? În societate. Și cine le poate folosi? O inteligență artificială la care vom lucra în continuare, care poate să folosească algoritmii pe care i-am descoperit. Și să fie pus algoritmii acolo și după aia se dea pattern-ul în funcție de căutarea sau de necesitatea socială. Exact. Pentru că aici este singura noastră posibilitate de salvare. Toate tabelele respective trebuie să meargă în continuitate ca să ne putem ajuta unii pe alții. Putând să ne ajutăm unii pe alții știind ce avem de făcut, da? Putem rezolva și problemele care sunt grave în clipa de față. Grave. Și din punct de vedere ecologic și economic și așa mai departe. Nu uitați că încă ne apropiem de soare. Încă nu s-a produs momentul de oprire și apoi de depărtare și e o perioadă relativ de 10 de ani, probabil, necesară ca să se producă și începutul depărtării de soare. Și acum când ne apropiem de soare, este un exces de energie în atmosfera noastră, a vieții organice și primim și receptăm și Pământul într-adevăr ați afirmat în una din lucrări că există în nucleul sau în scoarța interioară a Pământului niște materiale transuraniene care vin și ajută ca viața organică de pe Pământ să se echilibreze. Și la fel când ne îndepărtăm de la soare... Da, trebuie să înțelegem și erupțiile vulcanice, pentru că toate aceste erupții vulcanice aduc mineralele necesare ca să se refacă viața. Dacă nu mai avem erupții vulcanice, Pământul se răcește. Și începe glaciațiunea. Și chiar dacă nu începe glaciațiunea, începe infertilitatea. Deci e foarte interesant că noi trebuie să avem grijă de Pământ cum are și El grijă de noi. Deocamdată nu avem grijă noi de noi. Dar
Problema nu este numai economică, este și psihologică, și ecologică, și socială, și toate felurile. În ce sens lumina este capturată în organismele vii? Sunt studii numeroase făcute care arată cum circulă lumina prin organism. Lumina circulă prin lasere care sunt produse la nivelul sinapselor, Electric și chimic. luminos. Laserele sunt luminoase. Descărcările chimice care se fac la nivelul dendridelor cu hormoni, așa mai departe, sunt mai puțin importante, pentru că lumina care circulă formează holograme. Noi suntem dependenți de aceste holograme. Și practic asta înseamnă decodificarea sau decriptarea unui moment, cum înțelege ce se întâmplă cu el. Prin acele 6 întrebări sunt ce, cum, de ce și când. Da, astea sunt esențiale la decriptare. Și în ce sens stă stocată și cum stă stocată această lumină pe care noi o primim de la astru celest, de la soare, cum o ținem înăuntru, când o ținem înăuntru, ce facem cu ea ca să o... Foton captivi. Foton captivi. Da. Și atunci, practic, asta ar putea să fie o dovadă veridică pentru oameni ca să înțeleagă că, pentru fiecare dintre noi, de fapt, că părți sau bucăți sau licăriri din Dumnezeu sunt în natura noastră, se mișcă cu o complexitate uriașă după niște legi pe care noi uităm de ele și ulterior această lumină începe să... Ce se întâmplă cu ea în anii vieții? De ce stă stocată doar 80 de ani? Nu stă stocată doar 80 de ani. Depinde că suntem noi de deschiși. Sunt oameni care nu și-au blocat lumina. Și cine nu și-a blocat lumina poate trăi foarte mult. Foarte mult. Știm bine despre Valea Hunza. Pakistan, nordul Pakistanului, granița cu China, 180-200 de ani. Da, acești oameni fiind tot de origine dacă la început. La bază. Au venit cu armata lui Alexandru Macedon și au rămas acolo. Valea Hunza și nu e o excepție. Au mai fost și alte cazuri. Dar când preluăm noi lumina bună? Când nu băgăm în noi tensiuni? Tensiuni? De care tensiuni? Cei din Valea Hunza, de exemplu, sunt complet vegetariani. Complet vegetariani. Ei mănâncă doar fructe și vegetale. Mare parte din ei acum au început să se mai schimbe. Că... Nu? Dacă se schimbă, mor. Pentru că în clipa în care mănânci carne, animalul care a fost sacrificat moare cu frică. Și hormonii fricii sunt aia care rezistă la fierbere, la coacere, la tratament termic. Și o luptă între hormonii proprii și hormonii fricii, care dezechilibrează tot, inclusiv mintea omului. Da? Această tensiune, cum o poate resimte omul înăuntru? Cum o poate conștientiza? Prin ce instrument? Prin meditație. Introspecție? Conștientizarea se face în mod natural dacă ești sincer cu tine. Și această tensiune unde duce? Practic anulează fotonii de lumină să se descarce, să se încarce în corp, să se stabilizeze în corp? Da. Fotonii captivi nu reuși, scapă, pleacă. Sunt ca gazele, ca mirosurile care nu pot fi stocate în celulă? Nu, la fotonii captivi e mai interesant pentru că în momentul în care el s-a degajat, da, nu se duce într-o direcție, se duce în tot universul. Și noi suntem instrumente care captăm și oferim la loc universului. Da. Și ce rol avem noi ca ființe aici? Să facem cu această lumină? Creând lumina socială. Adică în comunități, în colectiv. Universului, care are pattern-uri pe care le-am calculat câte sunt și așa mai departe. Bun? Ne dă acel număr foarte mare de
80 de milioane, 83 și ceva de milioane de pattern-uri, care înseamnă, de fapt, posibilități umane de a face ceva colaborativ unii cu alții ca să se mențină unitatea, echilibrul și armonia universului nostru. Planetar a vieții organice pe Pământ. Dar, exact. Și acele, să spun, ființe care vin și care populează și conduc planeta, ce fel de lumină folosesc aceea? Aceeași lumină. O folosesc altfel? Sunt maturi. Au altă experiență? Altă experiență, nu sunt copiii cum sunt ai noștri. Și practic au acces la un alt nivel de a folosi această lumină, mental, rațional, logic, argumentativ, și folosesc în măsuri sociale diverse structuri care duc undeva, adică au un plan, un proiect. Au plan, au proiect și au nevoie de oameni care să primească proiectul și să-l pună în practică. Cine sunt aceștia? Diferiți conducători ai lumii care îi vedem pe media? Nu. Din păcate. Nu-i vedem. Nu-i vedem. Noi vedem conducătorii lumii, rare ori se întâmplă câte unul să fie ce trebuie să fie, dar când e nevoie, apar. Cum se poate decodifica la un om care are această lumină stabilizată, permanentizată și echilibrată în el, încât să fie disponibil unui colectiv, unei societăți, unei țări, întru totul sub legile lui Dumnezeu? Lumina se vede cu niște aparate. Soții Kirlian? În gen, da. Tipul Kirlian și e violetă. Sau verde. Cea verde arată legătura cu Pământul. Cea violetă, legătura cu cosmosul. Și ce facem cu informația asta? Că el nu își poate vedea acasă aura. Cum și poate deduce altfel? Se poate scana. Există dispozitive de scanare. Da. Dispozitive de scanare. Această lumină capturată, captivă în noi înșine, o lucrăm cu ea, o gestionăm, coerent sau nu, urmăm legile naturii și pe care le cunoaștem de la biologie și alte materii științifice, și după aia, când vine momentul despărțirii de planul material, noi nu murim. Dacă am pornit la drum, ne reluăm drumul de unde am lăsat în viața viitoare. Ca lumină strânsă cum? Da, ca structuri de memorie. Structuri de memorie. Da. Ca structuri de memorie care s-au acumulat în timp și de unde am lăsat, de acolo pornim mai departe. Prin ce fel instrument își dă seama omul că are înclinația, predispoziția să facă ceva? De unde îi vine lui acea abilitate? E bun la asta? Se pricepe repede la asta? E relaxat pe direcția respectivă. Pe alte nu direcții, e încordat. Nu e încordat, da. Acolo îi vine ușor. Familiar. Da. Simplu. Sigur, memoria veche. O accesează în timp ce face. Da. Nu în timp ce învață. Nu. Omul nu învață decât din experiența proprie. Nu din toceală. Nu din toceală. Omul învață din experiența proprie, nu din toceală. Da. Vreau să enumăr câteva din proiectele pe care le aveți pe site, pentru că oamenii probabil încă nu știu că site-ul dumneavoastră, deși nu de români a fost accesat de peste 5 miliarde de ori, probabil sunt alte surse care vă decriptează informația de acolo. Diferența dintre Dumnezeu și dracu, rețeaua de ministeri, o propunere pentru o administrație în modelul Universului, etapele de evoluție a societății umane, sistemul elementelor primordiale și legătura cu Pământul, o altă lucrare fenomenală, informația genetică complexă și structurile informaționale ADN-ice, demonstrația științifică de necontestat că Dumnezeu există,
unde veți vedea iarăși lucruri foarte, foarte utile, la un nivel foarte înalt, pentru că cine se uită la aceste lucrări care sunt mare parte din ele publice, nu toate, nu sunt întregi. Domnul Colceag publică o parte din aceste lucrări public, o parte le ține pentru oameni care vor să învețe și care vor să ajungă la un nivel unde să descopere mai mult, le oferă lucrările. Introducere în fractalii algebrici, perspectiva cosmică, limbajul logic al Universului, limbajul lui Dumnezeu, și că ați pregătit pentru Academia Română de curând o lucrare cu acest titlu. Da. Proiectul de țară, la care știu că lucrați de foarte mult timp și este foarte elaborat și foarte complex, și este pentru această țară, pentru orice țară. E pentru această țară, în principiu, pentru că merge pe pattern-urile de aici, Gândirii de aici. gândirii de aici, dar ea se poate lărgi la nivel planetar. Orizonturile pe vârste ale copiilor și tinerilor. Pământul este o ființă cosmică, dotată cu o tehnologie incredibilă, nu doar un bolovan aruncat în spațiul cosmic. Stări și trăiri fundamentale. Universul evolutiv, universul informațional, competențe caracteristice nișelor sociale, conflict și pace. Nu-i al lui Tolstoi, Război și pace? Glumesc. Educația și energia de învățare, evoluția umanității și metamorfoza gândirii, inteligențele multiple și arborile sefirotic, unde aici este o remarcă că filozofia ebraică susține că inteligențele umane sunt conectabile cu subconștientul colectiv, simbolizat prin vectorul echilibrat reprezentat prin steaua lui David, integrat în hexagon. Aceasta este însă posibil numai la oamenii cu inteligență integrată, reprezentată prin punctul de intersecție dintre inteligența de mediu și inteligența tehnologică. O altă caracteristică a arborului Sefirot este existența unor inteligențe inferioare, cele reptiliene, cea batraciană, identificată pe bulbul rahidian. O să intrăm imediat în acest subiect pentru că mulți oameni își doresc să știe mai mult despre. O altă lucrare extrem de utilă este limitele controlului. Și o alta, genomul Universului și dezvoltarea etapelor de vârstă ale umanității. Așa că, dragi privitori, ascultători și prieteni, domnul Colceag are un creier deblocat, o să spunem așa, mai neauș, în care structurile sale genetice și informaționale pe care le accesează se pare că au întins cu mult ceea ce se cunoaște în pătura socială a lumii și probabil IQ-ul lui oscilează în funcție de undele eterice pe care le primește. Așa că vă provoc și vă invit nu să vă uitați cu un ochi la telefon pe Facebook și cu alt ochi în acest site hkrdi.org, acest site de cercetare și de dezvoltare a ființelor umane, cât și să vă puneți tot sistemul de vigilență ca un uliu care e în ultima lui zi de pradă. Pentru că, fiind ultima zi de pradă, puteți sau se poate lua de către oamenii care au capacitatea și această inteligență tehnologică și superioară a atenției să primească din aceste date pe care domnul Colceag le-a pus acolo înțelesuri și argumente mai ales la cum să ne comportăm în relație cu noi, cu Dumnezeu și cu ceilalți. Acolo sunt puse demonstrațiile că urmând un algoritm, urmând un pattern, putem să ajungem mai adânc în noi și mai adânc în Dumnezeu. Cum facem să păstrăm, după ce am învățat această mică deducție sau am tălmăcit-o, am luat o idee a lui domnului Colceag și mergem acasă și bucuroși îi spunem soției, soțului, gata, am reușit, am înțeles asta. Foarte fericit, hai să sărbătorim, și a doua zi pierde înțelegerea aceea. Se întâmplă la foarte mulți oameni să uite lucrurile esențiale pe care le-au învățat. Înseamnă că nu era pe drumul lor, încă nu au ajuns acolo.
Și când știe că a ajuns acolo? Când a permanentizat această idee în el însuși? Da, când descoperă. Am întâlnit deseori această problemă. Foști cursanți de-ai mei, care au mărturisit că lor le-a luat 4 ani până au înțeles ce spuneam. 4 ani. A tot repetat, a tot reluat, pentru că erau obsedați de ce au auzit, până când, într-adevăr, li s-a eliminat mintea. Li s-au dus blocajele. Dacă ești blocat ca într-un zid de cărămidă, da? Ca Ana lui Manole, nu mai poți vedea cerul. Dar, după ce s-a dus zidul de cărămidă, s-au deblocat, au văzut și cerul. Când vorbim de a văzut cerul, înseamnă că au înțeles mai multe legi ale lumii divine? Lumea e divină. E creația lui Dumnezeu. Nu este o altă lume. Doar că au crescut. Au devenit mai conștienți, au devenit mai capabili. Ce au făcut în mod special ca să ajungă la această capacitate de a interpreta și de a deduce? Nu s-au mai temut. Deci au distrus frica. Au scăpat de frică. Cum? Simplu. Au renunțat la ea. Conștient renunț la frică, pentru că ea este și în amigdală, e și de disfuncție fizică în mulți oameni. Dar uite, și lobul amigdalian e interesant. Acolo e frică, furie, sexualitate. Când transform frica în prudență, Prevenție, da. Furia în capacitate de muncă și sexualitatea în iubire. Atunci amigdala are alte funcții pe care le poate pune. Își determină alte funcții proprii și atunci frica este înlăturată. E înlăturată. Și omul practic simte că nu mai are frica aceea. Nu mai are. Deci e un proces biologic și fiziologic al creierului, prin care se restructurează și accesează curajul. Nu accesează curajul. Nu faci nebunii după aia, dar ai scăpat de frică. Eu am scăpat de frică la 3 ani. Cum? A fost o întâmplare absolut interesantă. Dormeam pe prispa bunicii și totdeauna am dormit în pielea goală. Era vară, era întuneric beznă, cerul acoperit de nori, nu se vedea nimic niciodată și am auzit balaur în porumb. În fața casei era un lan de porumb. Balaurul scotea și niște zgomote ciudate. M-am făcut ghem sub plapumă, după care m-am gândit, uite, ce sunt eu bărbat? La 3 ani? Sau babă, da. Asta e proces de maturitate deja. Da, și am hotărât că sunt bărbat. Așa că am ieșit din pat, un bărbat în pielea goală, care am luat-o până la anul de porumb și porumbul taie pe piele. Frunsul de porumb au zimțișori. Și m-am dus până la balaur și am tras o palmă cât am putut de tare și balaurul a făcut mu și a luat-o la fugă. Atât de tare m-a amuzat toată povestea că m-am tăvălit prin țărână, cred că o jumătate de oră de râs. Dar cum să mentalizați la 3 ani procesul ăsta? Că acolo e foarte instinctiv și este un proces argumentativ, practic. Să mă duc să fac ceva ca să-mi înving frica. Pentru că noi nu murim. Deci, practic, ați preluat din viețile anterioare un anume curaj care a fost aici la 3 ani exact. Verificat. Da. După care nu mi-am avut frică niciodată de nimic. Fără să risc, fără să fac lucruri nebunești, Adică într-un echilibru. Un echilibru. Constant toată viața. Da. Se echilibra și amigdala. Da. Noi avem mecanisme de autocontrol pe care nu le cunoaștem, dar care sunt vii, sunt acolo. Dacă le folosim, nu mai facem
lucruri disperate, nu mai nebunim, nu mai temem. Putem deveni mai echilibrați, mai luminați. Sunt 86 de miliarde de neuroni într-un creier natural, normal. Mulți mor, se mai nasc câțiva, că ne îngrijorăm și ne temem, mor și mai mulți. E interesant ce spune. 86 de miliarde, mi-au ieșit 83 de miliarde de pattern-uri. Or fi corelate pattern-urile cu numărul de neuroni pe care avem accesibil să decriptăm mesajele cosmice. Exact. Și unde duce? La funcționalitatea generală. Plecând de la individ. Da. Deci avem datele inițiale, ni le-a dat Dumnezeu. Depinde ce facem cu ele. Păi de multe ori nutriția și gândurile iluzorii și alte acțiuni, alcoolul și drogurile și alte dependențe blochează sinapsele și dendritele să mai emită acei fotoni electrici biochimici între ei și se taie legătura. Nu se mai lipesc, nu mai sunt neurotransmisători în creier și omul nu mai are acces să mai interpreteze. Și așteaptă să cadă comoara. Da. E bine că are punctul de plecare. Adică autodistrugerea. Da, punctul de plecare. Dacă nu folosești, pierzi. Deci dacă tu nu utilizezi, în celulă există mitocondria. Uzina de energie. Ea este cea care dă energie celulei. Dar dacă celula nu este folosită, nu o folosești. Nu-ți folosești mușchii, îi pierzi. Nu-ți folosești creierul, îl pierzi. Mitocondria trage de lizozom, care se sparge și enzimele de lizare distrug celula. Și mai distrug și celelalte celule pe preajmă. Și începe degradarea. Până într-un moment în care degradarea devine la nivel de organ, cade organ, se face insuficiență renală, hepatică, de miocard, de pulmonară și se oprește circuitul. Da. Deci memoria care s-a instalat. Mecanismele există și o iei de la capăt pe urmă, până unde ai putut să duci, înainte să degradezi. Fotonic, luminos în corp, se cunoaște acel câmp care iese și el își dă seama, a rămas în acest punct, să spunem sufletul, că recunoaștem după acest termen. Da, imediat, că e interesant. Prin lumină, lumina este o frecvență, are o frecvență. Tu când asculți la radio un concert, el este pus pe o frecvență. Frecvența respectivă îți permite să transmiți informația care e concertul. Ok? Din cauza asta, fotonul ăla captiv e purtător de informație mai departe și informație cosmică. Se poate duce peste tot. Cine o controlează? Dumnezeu. Prin legile sale. Sigur. Avem noi vreo influență cum o putem controla într-o anumită măsură încât să... Da. Cum o putem stabiliza? Că avem o datorie să păstrăm ce ne-a dat Dumnezeu. Și să îmbunătățim ce am primit ca să fim în stare să ajungem la destinație. Asta spunea și Socrate, că atunci când avem grijă de un lucru, noi de fapt trebuie să-l îmbunătățim. Da. Exact. Grija nu înseamnă îngrijorare, înseamnă îngrijire. Și destinația? Destinația este armonia. Care o trăim mai întâi aici. Da. În relații unii cu ceilalți. Da. Și când ne desprindem de armonie? Cum ne desprindem de armonie? Pentru că există la fiecare individ diverse motive pentru care se desprinde armonie. Mecanisme sociale care controlează armonia și care controlează disarmonia. Ok? Pe lângă om și instrumentele harp. Sunt și de astea, dar sunt și instrumentele psihologice. Concepte. Da, concepte, hologramele pe care le avem de văzut în noi,
care ne spun să votăm pe nu știu cine, zona ideatică. Și urmăm acel pattern de gândire care a fost inoculat undeva în trecut, Da. ne atârnăm sau ne agățăm de acea idee și o urmăm pe aceea fără să luăm în considerare ceea ce este acum în fața noastră. Da. Deci nu mai decriptăm realitatea momentului, ci luăm realitatea trecutului și o facem reală pe aceea. Da. Holograme. Și asta este practic o îndepărtare a armoniei din noi. Sau o căutare a armoniei din noi. Este căutare când ne dăm seama că am făcut ceva greșit. Noi înșine. Nu avem corect sau greșit aici. Hologramă, hologramă. Din ce unghi o privești, o vezi rotund. Da? Dar e fin, e fine-tuning sau nu e fine-tuning? Deci este suficient de rafinată ca să te ducă la înțelegere sau este insuficient de rafinată care și nu te duce la înțelegere, te duce la nimic. Ce practici poate să facă un om ca să rămână în această armonie, în acest echilibru al său interior, încât să dea frecvența, să comute frecvența radio pe unda cosmică, divină, dumnezeiască? Să învețe, de exemplu, să respire. Fără aer, un om trăiește 3 minute. Fără apă, 3 săptămâni. Fără hrană, 3 luni. Fără armonie în sine, moare imediat. Cum omul moare, automat se destramă legăturile chimice. Din corp? Din corp. Deci ele nu mai sunt funcționale. Conectate. Nu se mai conectează, se schimbă unghiurile dintre atomi. Se dezintegrează. Nu se dezintegrează, dar schimbă unghiurile dintre atomi. Și atunci nu mai pot transmite unda de lumină. Și această scriere a ADN-ului pe care a fost de multe ori modificată în decursul ultimelor secole. Astăzi, ce șansă mai are un om să se reîntoarcă la gena lui adevărată? Și ce ar putea să mai facă într-un astfel de caz în 2025? Când te joci cu Dumnezeu, știi foarte bine că tot ce a pus în tine rămâne. Toate intervențiile ulterioare sunt fragile. Dacă tu vrei să ajungi din nou la armonia proprie, poți. Și luăm epigenetica ca un instrument de lucru. De studiu. De studiu. Da. Ce altă practică mai poate să facă un om să rămână pe armonia în afară de a... Bine, în afară de a nu se vaccina, vaccinurile nemodificate genetic și alte lucruri, adică să protejeze de intervenții care sunt externe, sigur că da. Și să înțeleagă că atunci când sunt manipulați. Cum să înțeleagă când sunt manipulați? Că sunt foarte firavi mecanismele astea. După efecte. Când OMS, de exemplu, poruncește vaccinarea obligatorie, Organizația Mondială a Sănătății, pe care acum din ce în ce mai multe țări o refuză și o aruncă la gunoi. Când au văzut efectele. Că au văzut efectele criminale pe care le-au avut. Da? Când Forumul Economic Mondial, condus de Klaus Schwab, da, pune puternic presiune pe OMS ca să vaccineze oameni. Acum, e o nebunie. Te duci pe mâna lor sau nu te duci pe mâna lor. E alegerea ta. Trebuie să înveți să stai cu ochii deschiși când alegi. Dar sunt prea multe influențe exterioare, când nu mai are un loc de muncă, nu mai poate să meargă la școală copilul dacă nu se vaccinează, nu mai poate să facă să aibă beneficiile sociale. Cu atât mai mult acolo va trebui să luați măsuri. Sunt copiii voștri, trebuie să-i protejați. Și dacă nu mai merg la școală, nu mai sunt influențați de școală. Fac homeschooling. Dar, atenție! Ei pot să crească drepți,
inteligenți și buni. Prin judecată proprie, fără să mai aibă împrumutată judecata unui sistem. Da. Nu vă lăsați copleșiți de greutatea sistemului. Dar el creează o ordine și foarte mulți vor să-și ducă în acea ordine, unde există o disciplină anume, unde copiii învață asta și cu asta și cu asta ca disciplină și ulterior efectele se văd în gândirea lui că nu mai are tragere, nu mai are curiozitate, nu mai are căutare să mai facă din el însuși ceva, că tot timpul i s-a spus ce să facă. Am adus în România, a fost prima țară din Europa, următoarea a fost Anglia. Am adus, mergând cu Monica Tătar în Japonia și întâlnindu-mă cu doamna Shichida, am adus stilul Shichida. Metoda Shichida, în care copiii la vârste mici ajung să aibă niște performanțe incredibil de mari, pentru că nu sunt băgați sub presiuni. Deci nu se creează o tensiune nenecesară înăuntru corpului și atunci corpul are disponibilitate fotonică, luminoasă, să folosească acea energie fotonică în folosul comunității, societății, familiei și lui însuși. Da. Deci, săpați și o să aflați. Un individ care vede această emisiune, practic, el are nevoie, există Dumnezeu, nu există Dumnezeu. Cum îl descoper pe Dumnezeu ca să reușesc să-l integrez, să-l primesc, să-l folosesc? Fă ca Dumnezeu să se descopere pe tine. Fii mai bun. E foarte general acest lucru. Ce ar putea să facă în a fi mai bun? Să se pună în slujba altora, să se roage pentru ceilalți, să le facă de mâncare, să le facă curățenie. Tot ce n-a făcut până acum, care să ajute. Tot ce n-a făcut până acum ca să ajute. Da. Ei nu are timp că merge la muncă. 10 ceasuri, 12 ceasuri, vine acasă obosit, vrea o farfurie de mâncare și adorme cu o carte în brațe sau se uită la Netflix și îi cade așa puțină o băluță pe la gură și după aia peste o oră se duce la somn în pat. Că e obosit. Mâine dimineață din nou. Și așa 20-30 de ani, după care la 50-60 se disproporționează și a trecut în coexistență. Depinde cum o conduce. Depinde cum o conduce. Da. Ca să aibă factorul critic al propriei sale conștiințe, ce-i trebuie? Să știe când să renunțe. Și cum să acționeze după ce renunță? Păi să-și refacă drumul vieții altfel, cum nu și l-a avut înainte, pentru că a fost băgat într-o direcție greșită. Doar ca să-și asigure existența. Da. Fără să-și crească lumina. Da, existența. Câtă nevoie de hrană ai? Nu multă. Câtă nevoie de spațiu ai? Nu mult. Câtă nevoie de bucuria naturii ai? Enormă. Atunci, învață să gândești, învață să ajuți. E foarte complex sistemul social, pentru că el este creat ca să ofere beneficii, condiții și servicii. Sistemul social nu oferă ajutor. El creează un mediu prin care omul se mută de la sat, de la capre, de la vaci, de la animale la oraș, ca să primească căldură, apă caldă, lumină și accesibilitate la orice, că poate să meargă la teatru, la Ateneu în fiecare zi acum, și practic se integrează în societate și plătește acest preț al ruperii de legile naturii, intrând într-o altă lume, sub alte legi sociale. Și își dă seama prea târziu, după că a trecut 20-30 de ani, în care practic a fost inoculat și îndoctrinat cu niște noțiuni. Și unde mai e Dumnezeu în această poveste, a zi după zi, cam același pattern în mecanică. Tot acolo. Dar nu mai comută pe unda lui Dumnezeu, nu mai are când. Nu mai are când. Are când. Păi își poate face timp. Da? Dacă are tot timpul în suflet, are când. Vedeți, Dumnezeu nu e o chestie religioasă. E o realitate cosmică. Există pentru oameni care merg la biserică o anume abordare care să-i conducă? Fiecare religie are o abordare specifică pe care poți să o respecti.
pe care le-ați practicat sau le-ați însușit așa ca înțelegere că e mai aproape de înțelegerea? Le-am studiat. Le-ați studiat. Da, le-am studiat pe toate. Toate se bazează, aproape toate, pe Vechiul Testament. Sunt scindate pentru înțelegeri diferite? Da. Sunt ruperi, sunt dezbinări, e o întreagă arborescență. În afară de budism, care este O cultură. O cultură, nu e o religie. Da. De taoism, care este o altă cultură. O practică mai practică. elaborată. Și așa mai departe, că sunt și altele, da. Shintoism și multe. Da. Ele toate însă afirmă legătura cu Universul. În Sumeria, până la codul lui Hammurabi, 1800 înainte de Hristos, se foloseau foarte mult astrele. Și după astre, toate legăturile cosmice erau manifestate după astrolog în familie. Și familia lua decizii și făcea dragoste, făcea copii, făcea mâncare, plantau, recoltau după legile astrelor. Și după care Moise, 1100 înainte de Hristos, a venit și a spus: terminați cu păgânismul, că păgânii erau de fapt oameni care cunoșteau natura astronomiei și astrologiei întru totul. Nu vă mai închinați la era Taurului, că venerau era în care erau atunci, și gata, mergem pe altă direcție. Codul lui Hammurabi, eu l-am citit pagină cu pagină și era remarcabil altceva. Pentru orice greșeală exista o singură pedeapsă. Era dat morții. Mai întâi îl punea în fața zeului, îl ducea la curtea zeului și zeul decidea ca judecător în ce direcție se duce. Nu era zeul, era judecătorul pus sub umbra. Era o ființă superioară pe care societatea o vedea ca un zeu. Da, dar toți care greșiseră erau dați morți. Să înlăture răul de la rădăcină. Să înlăture concurența, să înlăture pe cei care vreau libertate. Istoria e complexă. Și avem, sau putem să ne creăm mintea ca să o înțelegem în mod real? Putem înțelege și Universul în mod real. Putem înțelege tot. E o istorie văzută și una nevăzută. Dacă nu ne bazăm pe frică, ne bazăm pe lumină. Codul lui Hammurabi se baza în primul rând pe controlul fricii. Pe generarea fricii. Generarea fricii și controlul fricii. Și după aia au venit și multe alte legi, cum este și Magna Carta la 1215, codul între regi și aristocrație, prin care trebuia să controleze prin frică populația și să o însclăvăgească, în așa fel încât să nu mai ajungă fiecare om să-și facă de capul lui sau să fie liber întru totul și să creeze o ordine prin care un sistem să crească. Da, numai că aia nu e o ordine, este o dezordine. Da? Păi asemenea oameni capabili aveau de fapt tendința de dezordine, oare? Da, pentru că frica pe care o provocau îi ducea la putere. Așa a fost și cu Magna Carta. Dar pe vremea lui Ludovic Soare, la un moment dat a fost adus la curtea regelui un șef amerindian din Amazoane. Șaman? Șef. Da. Pădurea amazoniană era plină de triburi care erau organizate. Încă mai erau acolo după ce au descindat. Da. Și regele Soare l-a întrebat: care sunt atribuțiile unui șef la voi? E primul care intră în luptă. Adică nu dă porunci. Cel care are curajul cel mai mare. Cel care are curajul cel mai mare. Care își asumă cel mai mult, care e liderul, intră în cele mai grele situații. Da. Ca să le rezolve. Și practic acesta era disponibil să fie șef. Da, și era ales de ceilalți să fie șef. Că ceilalți nu aveau această capacitate. Nu aveau această putere, nu aveau această capacitate.
Acum, se vede care e diferența dintre acea atitudine și Magna Carta. Și regele Soare, Ludovic al XVI-lea, parcă a fost, și-a însușit asta? Nu știu dacă am mai apucat. Azi, în 2025, în 2026 și mai sus, avem AI-ul care a venit și a montat fiecare idee în tehnologie și omul de acolo dă un click, o deschide, o ia și după aia lucrează cu ea. Nu mai își pune mintea la contribuție să se mai muncească. E o problemă. Deocamdată e un AI primitiv. Deocamdată. Da, însă dacă știți treaba asta... Nu folosește inteligența universală, folosește 0 și 1. Deci... Binar. Cod binar. Inteligența universală are un cod mai complex format din 6 valențe. Iar inteligența universală de care vă spun e cea care a stat și stă în continuare la crearea Universului. Deci, AI-ul se va schimba. Deocamdată, computerele cuantice sunt cum erau computerele noastre la început când eram eu student. 286, 386. Da, mai devreme. Mai devreme. Da. Asta în 80. Când erau pe discuri și pe cartele perforate. Deci, în 50 de ani... Da. În 50 de ani, computerele cuantice, care nu mai au acest tip de rețineri, vor înlocui pe cele actuale. Și ele iau informația, o bagă la cald, la fierbinte, ea se răcește treptat până când capătă anumite reliefuri. Reliefurile alea sunt pattern-urile. Pe care omul după aia intră, dă promptul, accesează informația și o ia de acolo. Și o ia de acolo complet. Și atunci, practic, creierul omului unde ajunge într-un astfel de context? Creierul omului e creația lui Dumnezeu, în primul rând, ca să se înțeleagă treaba, și el este un computer cuantic. Păi când mai muncește cu el? Cum mai muncește cu el? Încă nu știe să-l folosească. Mai transpiră cu el, să-i curgă sudoarea? Doamne, am gândit astăzi 6 ori, m-am gândit la asta. Mi-a transpirat tâmplele de muncă. Eu când am momente când mă gândesc... Nu e pe transpirație, e pe inspirație. Văd că slăbesc uneori jumătate de kil pe zi când am procese de introspecție adânci. Deci un consum enorm acolo. Electric. Da, nu contează de care, dar este inspirație, nu-i transpirație. Da. Și ce se va întâmpla cu acest creier practic funcțional bazat pe legături sinapsiale între neuroni, în care se lipesc sau nu se lipesc legăturile, accesează sau nu informația, folosind AI-ul, o să... E interesant că începi să te gândești la tine însuți și să cauți să descifrezi cum ești. Asta este momentul esențial. Momentul esențial. Iar AI-ul se va transforma. Se va transforma, va învăța. Dacă învață, eu tot aștept să văd niște AI-uri mai performante care să învețe ceva. Și sper că în curând o să avem o surpriză bună, măcar pentru partea socială. Ca sisteme structurale de organizare a societății. Exact. Și practic, ceea ce vrem să facem, dragi prieteni, public pentru dumneavoastră, domnul Florian Colceagă are un ONG pe care îl pune ca structură pentru cei care doresc să ofere din impozitul său, fie că sunt persoane fizice salariate sau fie că sunt persoane juridice în România, pot dona, după cum bine știți, prin declarația 230 persoane fizice salariate și printr-un contract cu ONG-ul domnului Colceag, pe care o să-l pun în descrierea și în editarea acestui film, o susținere ca aceste proiecte pe care vi le-am spus mai devreme și pe care le găsiți pe site-ul hkrdi.org, pe care o să le scriu de asemenea peste tot, toate proiectele pe care domnul Colceag le lucrează, în așa fel încât să fie serviabile umanității, societății, individului și fericirii
și armoniei globale. În cazul în care sunteți pe aceeași frecvență de undă, dacă nu, poate vom ajunge cu toții, fiecare câte o sumă de bani, nu știu cât poate să dea fiecare din impozitul pe care îl dă, oricum la stat se poate reorienta, se poate muta direct acestui impozit, care oricum este obligatoriu pentru noi toți, către acest ONG care poate să susțină acest proiect al punerii în aplicabilitate și materialitate a acestor idei din creierul deblocat cu un IQ peste 200 al domnului Florian Colceag. Și putem să facem din această valoare a dânsului ceva pe care să-l folosească viitorii noștri nepoți, strănepoți și ce o să mai fie alte generații în viitor, oameni care să beneficieze dintr-un efort uriaș, trezindu-se în fiecare noapte la ora 1-2, lucrează zi de zi, că e sâmbătă, că e duminică, că e luni, că e marți, își depune structura sa fotonică aici în materia aceasta, dorind să o îmbine cu dumneavoastră, să vă ofere din căldura inimii și din puterea sufletului său divin, ceva care poate să rămână întru totul în noi înșine, să fuzioneze cu noi înșine, dar pentru asta e nevoie să conlucrăm. Și această conlucrare este un apel, este prima oară când fac treaba asta pe media și cred că e prima oară și ultima oară când o să o fac, pentru că domnul Florian Colceag mi-a arătat de fapt ce valoare intrinsecă este în dânsul și pentru asta aleg, nu m-a rugat dânsul să o fac, aleg eu să fac acest demers și îmi doresc să fie un apel unanim pentru oricine are această capacitate de a promova aceste idei pe care le găsiți pe acest site în folosul planetei. Nu doar național, ci în folosul planetei și o să facem un proiect pe care o să-l expunem public. O să mai fie și câteva conferințe să vedeți mai multe cum se va realiza acest proiect de a pune în aplicabilitate totul. Mai am ultimele două întrebări, domnul Florian, și una este aceasta. Individul are influențele acestea nutriționale, alimentare și în principal comerciale. Ce să aleagă ca să-și refacă structura biologică chimică a luminii din celulă? Are ea legătură cu ce consumă el? Are, bineînțeles. Și dacă stă la magazin și își cumpără de acolo lucrurile acelea ambalate și mirositoare și fără substanță activă și vie în ele, ce se întâmplă cu lumina din celula sa, din atomii săi? E perimată, e distrusă, nu funcționează. Noi, de exemplu, avem o casuță făcută la țară unde cultivăm pomi. Și acum avem mere de la noi, care sunt din niște soiuri extraordinare, luate de la domnul Coman de la Mărăcineni, care sunt parfumate și gustoase, extraordinare. În fiecare zi consumăm mere. Au acid malic, Nu. partea activă din cercul Krebs. Au parfum, au gust, au suflet. Nu mă uit la partea chimică. N-au fost îngrășate niciodată chimic. Pesticizate. Niciodată n-au fost tropite. Perfect. Da? Și observați o reacție interioară biologică. Absolut, absolut. Că știu că mergeți și în pădure, mai culegeți ciuperci și mai... Da. Acum nu prea mai sunt ciuperci, o să apară altele în continuu, în curând. Aștept peste 2-3 săptămâni să mergem la Sacroscifa coccinea. Niște ciuperci mici, roșii, toate parfumate. Și cum observați această structură biologică că se schimbă când, de exemplu, călătoriți sau mergeți într-un loc nou și depindeți de mâncarea comercială? Nu depinde mâncarea comercială. Am grijă ce mănânc. Și ați observat în creier? Pentru că, de exemplu, eu, în cazul meu, când n-am acces la ceea ce de obicei consum, văd că în mine se întâmplă niște transformări, de ordin comportamental mai ales și după aia apar fizic. Și văd că acea lumină, acea creativitate și putere de muncă și dorință de a aduce, de a contribui, începe să fie perturbată, chiar diminuată. Și fizica mai puțină putere. Nu te-ai dus la soare. Cel mai bun furnizor de lumină e soarele. Da. În concluzie, ce șanse sunt ca la un om care trăiește la oraș, în care are acces la lumea comercială
magazinele sunt peste tot, farmaciile sunt peste tot, băncile sunt peste tot, ecosistemul este creat. Fapt, nu e ecosistem, este un sistem care îl servește pe om artificial, care de fapt îl infuzează cu toate acele lucruri și după aia omul apare sedat în fața divinului. Să-și facă o mică căsuță la țară și să ducă acolo, măcar în perioadele de concediu, ca să apropie de natură. Să stea cu picioarele goale pe pământ, Da. împământenire, nămolire, să mai mulgă o vacă, o capră. Da. Și întrebarea 2. Se deschide o nouă posibilitate. Vedem din ce în ce mai multe surse că acum modul în care planetele sunt așezate, oamenii primesc o anume căldură, lumină, o cantitate poate de fotoni mai mare pe care eu pot captura mai mult decât în mod natural sau normal. Și există pe toată planeta o circumferință a vieții organice în creștere. Și oamenii primesc, sunt mai vii, sunt mai puternici în structura lor interioară. Observați la fel acest lucru, că a început acest demers poate cosmic, este cineva în spate care ghidează sau controlează acest instrument sau e doar ceva, un proces natural? E subconștientul colectiv care e creierul planetei și care până la urmă găsește soluții. Subconștientul colectiv la care vorbeați și în acest proiect cu arbole sefirote, care practic accesează subconștientul colectiv și de acolo practic trage fiecare individ, downloadează o anume înțelegere și atitudine. Da. Și care este demonstrat științific cum funcționează. În proiectele dumneavoastră? Nu. De zeci de ani. De zeci de ani? De zeci de ani. Dragi prieteni, vă mulțumim foarte mult pentru faptul că ați investit timp, pentru faptul că sunteți într-o căutare permanentă. Domnul Florian Colceag este un om rar pe planetă, să-l susținem cu ceea ce putem și dorința pe care o avem tot timpul este să verificați aceste lucruri prin propria dumneavoastră cercetare, să nu le credeți pentru că nu duc undeva doar prin credință, ci prin verificare, știință și puțină transpirație acolo, să cercetăm din materiale și din gândurile sale și o să descoperim o lume, o posibilă lume care ne poate face ca structura noastră interioară să dăinuie mai mult în eternitatea și această putere nemărginită a lui Dumnezeu. Domnul Florian Colceag, vă mulțumesc foarte mult pentru darul dumneavoastră și pentru ceea ce faceți pentru oameni, pentru acest efort imens pe care îl dăruiți fiecărui om și știu și văd și am verificat că puneți lumină în fiecare și pentru acest lucru vă sunt recunoscător și vreau să vă mulțumesc foarte mult pentru acest dar, că aveți această putere interioară și mai departe să dăinuie permanent în viața dumneavoastră. Mulțumesc. Dar de la Dumnezeu. Doamne ajută! Doamne ajută!